Unii dintre noi iau micul dejun în fiecare zi, așa că cred că cam toată lumea a mâncat până acum o omletă țărănească, nu? Adică nu cred că există, nu știu, așa, bă, n-am și mâncat și o omletă țărănească când te duci pe undeva, poate vezi într-un meniu sau faci acasă. Ei bine, astăzi asta facem, o rețetă de omletă țărănească. Și avem nevoie de ouă, ardei roșu, ardei galben, ceapă roșie, bacon, puțin mărar, brânză, apă minerală și ulei pentru prăjit. Eu astăzi am ales să fac omleta țărănească cu bacon. Puteți să o faceți și fără carne, doar cu legume, așa că mă apuc să toc baconul. Ce-i drept, mă folosesc de bacon pentru că nu am avut și nu am o șuncă nenică, o șuncă de-aia adevărată, cu un pic, un strat subțire și de carne. Da, așa se face în mod normal, dar o să fentez un pic, trișez, astăzi o fac cu bacon. Iar pentru că baconul meu nu este foarte gras în această zi, am mâncat mai puțin porc. A fost la dietă, uite-te, nu are grăsime, ce să-i fac? Asta a fost, se întâmplă. În fine, revenim, o să ajut cu un pic de ulei de floarea soarelui. Adaug baconul în tigaie și îl las la prăjit. Între timp mă ocup de legume. Avem nevoie de o ceapă roșie pe care nu vreau să o tai foarte, foarte mărunt. Fiind țărănească, vreau să se vadă exact legumele din această omletă. Ardei roșu. Aici este după preferințe. Eu am ales să pun și ardei roșu și galben. Ardeiul roșu l-am pus în mod special pentru culoare. Perfect! Mi-am tăiat și legumele. Tot ce fac este să le arunc aici în tigaie peste bacon. O să bat și 4 ouă. Adaug sare. Piper. Și puțină apă minerală să le facă mai pufoase, mai fluffy. Pune și brânză direct în ouă, o să o mărunțesc. Și acum reluăm replica aia. Bă, ce-ar fi omleta țărănească fără mărar? Nu există așa ceva. O să punem verdeață. Eu am ales să pun mărar astăzi. Puteți să puneți și pătrunjel proaspăt. Cimbrișor nu puteți să puneți. Nu merge. Pare tot. Și acum tot ce fac este să adaug peste această nebunie din tigaie. Nu vreți să știți ce bine miroase. Ouăle pe care tocmai le-am bătut împreună cu brânza și mărar. Acum depinde cum vă place. Eu aș vrea să o fac așa, cumva întreagă, așa că o să dau focul la mic și o să pun un capac. Ei bine, acum e acum, pentru că omleta s-a rumenit pe dedesubt, mă bufnește râsul că, sincer vă spun, poate nu-mi iese acum. Ce să zic? Eu de gust dau gust. Dar să vedem cu skillurile astea. Ideea e că trebuie întoarsă. O să pun o farfurie deasupra, întorc omleta și o pun înapoi în tigaie. Facem o dată așa, luăm o mânușă de bucătărie, pentru că nu știm exact cât o să frigă. O mai lăsăm să se rumenească și pe partea cealaltă, după care putem să o servim. Aceasta este rețeta mea de omletă țărănească. Bineînțeles că nu este o rețetă complicată, nu este o rețetă strictă, nu este o rețetă pe gramaje. Puteți să puneți absolut tot ce vă place în această omletă. Eu vă urez poftă bună și dacă v-a plăcut rețeta, nu uitați să ne dați un like și să vă abonați la canalul Bucătăraș. Omletă, e bună.